În această poezie mică scrisă pe hârtie, acțiunea se petrece în alumii fără de lege, într-un mic oraș numit Petrila, un minerit, într-o școală generală îi descriu un mare fală. Timpul nostru fiind plasat la sfârșit de semestriar, când personajele în vogă, profesorii, vor o metodă de a-și lua un rămas bun, duhăind mereu tutun de la foștilor elevi care i-au umplut de nervi. Fiecare, într-un fel, se așează în fotomodel, de ne uimesc oră de oră, zici că toți sunt prinși în horror. Unii se dau cu parfum de te întorci uimit pe drum, la unii le și greață, că parcă e din dulceață. Important că-și cere scuze văzând clar la noi pe buze șușotine încetat de parfumul ce s-a dat. Însă bine că mai știe pe tablă să ne mai scrie timpurile în engleză, că mai târziu o să dăm teză. Însă să o felicităm și să ne și bucurăm. Directoarea a ajuns că e bună de condus. Însă stați să vă mai zic că ce ne-a mai zăpăcit un semestru și mai bine, că la noi în clasă vine și clanța de ne cumpărăm în belea o să intrăm. Însă noi am liniștit-o. Din greșeală am lovit-o cu o sticlă drept în frunte, ca să se învețe minte pe hol, ca să nu mai strige: intră în clasă, pitulice! Dar de n-ar fi fost ea, da, cocheta în școala mea, oare ce farmecă avea ora de română, ha? Glumim și ne și jucăm, cu scrisoarea ne încurcăm, cu cetățeanul turmentat, că de nu l-am criticat, până ce i-a dat scrisoarea Zoiei să facă serbarea. Cu subiectul și predicatul mi-a umplut profa iar capul. Dar ce să comentăm? Acceptăm și acceptăm, până de ea o să scăpăm. Dar stați acum să vă zic, munții Ghițu i-am sfârșit și am trecut acum mirați direct la Subcarpați. Dar să știți, la geografie totul parcă e din hârtie. Ce înveți acum se rupe că le-ai uitat de 5 minute. Când te scoate la ascultat, un tremur te-a apucat și totul ai uitat. Pe hol toți se speriau, zici că rău îi fugăreau. Dar să știți, dar dacă ai fost nesimțit, răsplata ți s-a cuvenit, că de parcă cine te-a pus harta de nu ai adus. Și să vezi acum pictură, de vrei și caricatură, că ce le-am învățat, profa pe mi-a zberat până ce le-am desenat. Cu pensula și acuarela ne punea să pictăm școala, însă noi am refuzat că nervii ne-au apucat. Când mai vezi și la chimie, fiecare A să fie. Apoi tu ce să mai zici? Cu acizii zi sulfurici. Comentezi de ai curaj, trimite acasă mesaj. Iar cum te mănânci, cred că trebuie să aduci. Bine că nu vrea și ea, vopsea, faianță, dușumea, peștișori, pompe și flori, să aduci în laborator. Ci că îți dă și puncte în plus dacă îi muncești de ajuns. Dar mai bine pe conspect, îți dă notă și dai chef. Deci, să trecem la subiect. X plus Y face Z, pe noi ne-a lăsat apet. Ipoteză și concluzie, totul parcă o iluzie. Ecuații gradul întâi mi-au ajuns la căpătâi. Matematica ce-o știm pe ura să o simt și acolo să o lăsăm până ne mai recreiem. Și până se gândește profa să-și mai schimbe și ea metoda. Că de azi o luăm în freză când o să avem franceză. Cu avar și etruntor în clasă e un potop. Toți cu 2 și toți cu 3 am învățat dacă nu vrei. Și eu vrea o notă bună, cu profa trebuie să se pună. Dacă faci o rugăciune, nota în catalog ți-o pune. Și mai faci o pregăciune, mâna în cap rapid ți-o pune. Și începe de te spovedește până ce te amețește. Dar să-l ierți și tu acum, nu cumva să-i dai vreuna că e mic și tinerel și eu lădându-l nițel că Doamne ar fi mare și profesorul în floare. Dar haideți să lăsăm și la sport, să ne uităm cum profesorul le spune să facă o genoflexiune, până vine colega Fuga să aducă la pipunga cu bomboane mentolate să ne dea 10 la toate, după ce mai dăm o normă ce pe ladă se răstoarnă.
Da, când te uiți puțin la ea, imediat te ia pofta. Când vine gale și la oră, ce să vezi tu, dragă sor, se apucă de mâncat dintr-o pungă de rahat. N-ar fi asta o problemă, dar ea vine fără teamă cu glucoza în poșetuță și o bagă în guriță. Vine cu pizza și cârnați, de-i vezi în clasă pe toți lați. Și pe la sfârșit de oră se trezește într-o doară de nezice de meserii și sofisticate tehnologii. Ce să zici de fizicuță? O mănânci pe feriuță, 11 definiții și 11 formule, proful imediat notați va pune. Tu de ești visezi când mai bați la ușă să-ți spună da, așteaptă ca el să-ți răspundă. De vrei să te pui bine, adu și tu o floare, multă motorină crezi o strică oară. Respectul al lui să fie, că are cetățenie de american fidel și mândru e cu el. Dar hai, în antichitate să aducem în referate de împăratul de Cebal, căci că e mondial. Pe prof să nu cicăliți, de vreți să-l adormiți, aduceți-i gazeta și dați-i țigareta. Dar hai să nu mai stăm și să ne apucăm de o muzică modernă, dintr-o voce infernă, de nu iasă mișto drumul la radio, că așa e cel mai bine să iasă ceva în sine. Că ai fost și tu învățat de mic și controlat de-a ta învățătoare, tânără și în floare, și atunci cu fruntea sus, stiloul ți l-a pus în mâna ta firavă, ce literele leagă. Și acum copiii se țin mereu de pe pereți planșele ce-s desenate și cu grijă asejate. De vei fi ignorat sau de vei fi enervat, să vii la psihologă și ea atunci te întreabă dacă ai vreo problemă sau de îți este teamă și sigur nu vei pleca să nu-ți rezolvi problema ta. Cu toate acestea ce v-am spus, voi toți să stați cu ochii în sus. Nici când să nu vă speriați că ăști ochii sunt cei vinovați.